Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, în această seară de 7 ianuarie vin înaintea Ta cu inima deschisă și plină de recunoștință. Îți mulțumesc pentru toate binecuvântările pe care le-ai revărsat asupra mea astăzi, pentru fiecare moment de bucurie, pentru fiecare lecție învățată și pentru fiecare provocare depășită cu ajutorul Tău. Mulțumesc pentru aerul pe care l-am respirat, pentru hrana ce mi-a dat putere și pentru oamenii dragi care mi-au fost alături. Iartă-mă, Doamne, pentru fiecare greșeală pe care am săvârșit-o, cu voie sau fără de voie, cu gândul, cu cuvântul sau cu fapta. Iartă-mă pentru momentele de îndoială, pentru nerăbdare și pentru orice gând rău care mi-a întunecat sufletul. Te rog, curățește-mi inima și mintea de tot ceea ce nu este plăcut Ție și ajută-mă ca mâine să fiu o versiune mai bună a mea, mai plină de iubire, de bunătate și de înțelegere față de cei din jur. În această noapte care se așterne, te rog să-mi ocrotești somnul și să-mi dai odihnă trupească și sufletească. Păzește-mă de orice rău, de orice vis urât și de orice ispită. Pune îngerii Tăi păzitori să vegheze asupra mea, a casei mele și a familiei mele. Ia sub ocrotirea Ta pe toți cei pe care îi port în inimă, părinții, copiii, prietenii și chiar și pe cei care poate mi-au greșit. Dăruiește-le tuturor sănătate, pace și lumină în suflet. Te rog, Doamne, să ai milă de toți cei aflați în suferință, de cei singuri, de cei bolnavi, de cei săraci și de cei care și-au pierdut nădejdea. Fii Tu mângâierea lor, sprijinul lor și vindecarea lor. Deschide inimile noastre ale celorlalți, ca să fim mâinile Tale întinse spre ei și să le oferim ajutorul de care au nevoie. Îți încredințez Ție, Părinte Ceresc, toate grijile și planurile mele pentru ziua de mâine. Fă ca tot ceea ce voi gândi și voi face să fie spre slava Ta și spre binele aproapelui meu. Dă-mi înțelepciune să iau deciziile corecte și putere să duc la bun sfârșit lucrurile începute. Ajută-mă să trăiesc fiecare clipă cu bucurie și cu conștiința prezenței Tale în viața mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dacă această rugăciune ți-a adus alinare, te rog să dai un like și să te abonezi la canalul nostru. Îți mulțumim și Dumnezeu să te binecuvânteze.